Tot în Fiumara, alt hol, altă registrare. Mai sunt în altă zonă aici. Se poate vedea aici e ușa de ieșire. Aici se poate vedea tavanul și aici palmieri, în sfârșit. Mergem sus, filmăm sus. Încerc să mă sui pe scară. Fără comentarii. No comment. Imaginile spun totul. Se poate vedea mai multe chestii, în sfârșit. După aglomerație vă dați seama că nu există vânzare deloc aici. Am ajuns la nivelul palmierului, la coroană mă refer. Dar l-am pierdut pe Iulian, nu știu unde este. Interesant aici, în sfârșit. Aici ești, hai vină încoace, hai că nu știam. Mă, ține aproape, mă, că nu mai am baterie la telefon, să sun, să vedem pe unde ne găsim. E o nebunie. Deci e duminică, rețineți aspectul, duminică, ora, câte ceasul? 5 și un sfert. Ora locală. În Genova, unul din hipermarketurile care sunt aici.